Lumea conștientă voi fi mai episodul din Temple Run. Bine, să încep. Ia uite-le și pe alea. Uite că mă prind. Astele. Știți să mă prindeți? Eu sunt Han Solo. Uia! Mă, ce făt... Aaaa! Din nou. Mai mult proaste. Aici, cum fac? Zici, doamnă, că cine știe ce au? Bietele. 7. Doamne, sări peste foc. Hai să facem cu Impresionant jocul. Impresionant. Ce că... Next. Din nou. Nu cum să termin jocul. What? Ok. Mersi, frate. Chiar e foarte fain jocul. Sincer vă spun. Vreau să vă instalați, cei care vor și le plac aventurile. Cred că cam ciudate maimuțele astea, dar e fain grafica și cum se joacă. Zici, mă, că te împușcă cineva. Hut? Și e fain. Eu vi-l recomand la unii, cei care le plac aventurile. Sunt parcuriști. L-am terminat. El mai jucă mult. Că nu l-am terminat. Dar o obosit și asta, cu prrrr. Asta râie. Ce mai mulți, frate. Pasoi. Pasoile. Pasoi. Mama mea, cala musculosul. Nici. Asta gândește un pic? Nu trebuie. Păi normal că nu gândește. Nu dorm mai mult. Ce vrei mai mult de la ea? Deci chiar... Da. Mă omor un crocodil. Mersi frumos. Mămăligherul.
Am încheiat acest episod, deci bye bye!